Bună dimineața, fraților, zi de vineri. Suntem în data de 16, tu vezi și interjecții, scoatem așa frumos. Da, și tonalitatea ta și e extraordinar, simțim o energie fantastică pur și simplu în noi. Vineri, iuhu! Deci, e zi de vineri. M-ai imitat acum cumva pe mine? Nu, am încercat și eu să fac acest sunet și mi-a reușit acum. Bine, nu ca și tine, pentru că tu mult mai fain faci, dar așa este bine, să ne motivăm unul de la altul, să avem așa această molipsire de bună dispoziție. Da, și putem să o facem și într-o zi de luni și de marți, dar mai ales într-una de vineri, când în Spania, de exemplu, sau nu știu unde, se votează ca să fie exclusă ziua asta de muncă. Deci da. Pentru ei deja începe weekendul. Se discută guvernamental. Măi, m-am uitat că avem astăzi 29 de grade în Chișinău. Păi, dar e vară. E vară, da, și nu se vede nici o ploiță pe la orizont. Ei, vezi, acum e momentul să te duci la piscină, la nu știu ce. Prea mult, 29 de grade deja prea mult. La piscină nu-i mult, la piscină mai bate o briză. La piscină deja poți să fii ca pe grătar, știi? Mai stropește un pic frigărui ca să se coacă mai repede, știi? Trebuie să avem grijă la ce piscină mergem. Da. Corect, adevărat. Bun, fiecare își alege activitățile de weekend, cineva muncește, cineva se relaxează. Nu uităm și ce am discutat ieri cu specialistul, să nu ne expunem mult la soare, da, să fie în intervalul de 11 până la 1 maxim, da, după care facem o pauză. Și neapărat cu cremă de protecție solară. Și aveți grijă, da. 29 de grade nu e glumă. Da, corect. Iar în continuare venim ca de fiecare dată cu prezicerile astrale, avem 4 nativi care abia așteaptă să știe. Dar nu vrei tu să vedem totuși ce am pregătit pentru ziua de astăzi? Vrei să vedem? Bun, hai. Hai, mă asculti pe mine? Da, te ascult, o dată în viață. O singură dată în viață mă ascultă Mihaela, să o facem. Astăzi la Telematinal urmăriți un interviu în exclusivitate cu excelența sa Catarina Frid, ambasadoarea Suediei în Republica Moldova, ce a impresionat-o în mod deosebit la oameni și locurile de aici, aflați în emisiune. Ajungem la Râșcova, Criuleni, să cunoaștem o familie care a lăsat orașul pentru viața de la țară, într-o căsuță din lut și paie acoperită cu stuf. Admirăm talentul lui Eugen Gorean, un maestru al acuarelei, dar și al picturilor în vin. Cum arată acestea, vedeți într-un reportaj. Ne inspirăm de la niște tineri care pregătesc un dans special pentru balul de absolvire. Mai avem o rețetă de costițe cu legume coapte de la Elena Popa, bucătar și creator de conținut. Dar și hrană pentru suflet. Detalii despre a 6-a ediție a Festivalului de Muzică Clasică în aer liber descoperă. Și recomandări pentru un sfârșit de săptămână relaxant și interesant. Tot astăzi savurăm momente dintr-o discuție veselă cu Eugen Iuhtimovski, alias Iuhti, medic stomatolog și comediant în viața de toate zilele. Și vine în platoul nostru talentatul acordeonist Radu Rățui, care a obținut recent un premiu important în Danemarca. Rămâneți aproape! Astea sunt delicile pentru această zi. Avem un meniu bogat. Asta e direcția. Puteți să-l gustați pe tot cât ne-am propus să vă aducem. Dar e important să fie alături telespectatorii de noi pe parcursul celor 3 ore, pentru că nu se știe când va veni un invitat sau altul. Și atunci... Da, nu știu orele exacte. Da, dar, fraților, hai să vedem dacă voi veți avea parte de noroc astăzi la bani, poate voi o să aveți noroc de niște ambuteiaje și nu o să ajungeți bine la locul de muncă. Lasă ambuteiajele, nu mai stresăm oamenii de dimineață. Că oricum o să poate fi și așa ceva. Sau, de exemplu, dacă aveți o dispută cu partenerul de viață sau cu șeful, sau poate vreți să faceți o schimbare la locul de muncă, la fel, tot se poate întâmpla astăzi. Chiar noi vă spunem tot. Hai, spre tot, chiar acum, zi. Dar să nu aveți prea mare încredere. Gata, chiar tot spui? Nu, chiar nu. Bun, nativii Berbec se axează astăzi pe sectorul finanțelor, simțiți nevoia să vă organizați bugetul, dar nu vă faceți prea multe griji pentru că sunteți oricum susținuți pe zona asta socială, așa că e bine. Da, taurii simt nevoia să facă o schimbare în viața lor. Mm-hmm. Ziceam de schimbare. Își vopsesc părul sau ce?
Vrei să mai citesc sau rămânem la vopsitul părului? Hai zi, zi. Bine, hai să vedem. Poate într-adevăr este vorba și de vopsitul părului. Fie se gândesc să-și schimbe locuința, fie jobul. Pe aproape de ce ai spus tu. Totuși e bine să nu vă grăbiți și momentan să rămâneți la nivel de planificare. Deci începeți cu vopsitul părului, după care cu vopsitul alt ceva și după care schimbatul jobului și a locuinței. Ei, și gemenii dau dovadă de organizare în ceea ce privește planurile și proiectele. Nu uitați să fiți sociabili și să evitați superficialitatea. Oh. Discutați cât mai mult cu gemenii astăzi, interacționați, relaționați, ce sinonime mai sunt. Vedeți, analizați dacă sunt superficiali sau nu. Mai greu asta, da. Race au de rezolvat ceva cu șefii de la locul de muncă. Opa. Poate fi vorba de o neînțelegere sau o simplă discuție. Subliniez pentru a doua variantă, simplă discuție. Cert este că vor fi dispuși să vă ajute. Ai, păi, gata, nu te stresa. E de bine, e bine. M-am calmat, că deja simțeam că inima am văzut după față mai tare. Da, m-am și roșit. M-am roșit, noroc de machiaj. Noroc de fundat încă. Mai scoate un pic rușinea. Da, o să revenim și cu ceilalți nativi zodiacului, dar în ora a doua și în cea de-a treia. Până atunci, vrem să vă invităm să descoperim împreună și alți oameni talentați. Da, în peste 10 ani de când pictează, despre creațiile lui s-a scris și s-a vorbit mult. Da, e considerat printre cei mai buni acoreliști la nivel european și a avut și stagii peste hotare, Mihaela. Da, vorbim despre Eugen Gorean, un artist plastic talentat care pictează și în vin. Mm-hmm. A realizat 50 de lucrări care au fost dăruite oficialilor care au participat la summitul Comunității Politice Europene, care a avut loc la Bulboaca. Wow, colegul nostru, Alexandru Leahu, a mers în atelierul tânărului și i-a admirat lucrările. Eugen Gorean este un maestru al acuarelei, pasionat de peisaje atât rurale cât și urbane. Încearcă să picteze în diferite tehnici, însă acuarela îi este cea mai aproape de suflet. În acuarelă, când simt eu un anumit blocaj, da, îmi dau seama că nu merge. Merg în altă tehnică, în gravură și încerc să fac ceva și după aia revin și îmi dau seama care era problema. Lucrează în atelier doar la lumina zilei. Deoarece lumina artificială ea modifică culorile și e complicat și nu e chiar sănătos să pictezi. Cred că acuarela foarte mult necesită această calitate, să fie încăpățânat și în același timp foarte răbdător. Este un proces destul de lung și tu să ai răbdare să treci toate aceste etape. Ca artist se inspiră din natură și din discuțiile cu oamenii. Când ai blocaje, cum eu le spun, coloristice, da? Adică nu mai vezi culoarea necesară, da? Și atunci mergi în natură. Natura e cel mai bun învățător. Recent a realizat 50 de lucrări în vin, a folosit mai multe soiuri, între care feteasca neagră și rara neagră. Pictura în vin diferă mult față de cea în acuarelă. Vinul are aciz, da? Are minerale, alcool și atunci el pe hârtie altfel se manifestă. Noi avem pigmentul cel mai închis și cel mai deschis. Deci cel mai închis se obține prin suprapunerea 2, 3, 4, 5 straturi de vin. Se usucă și atunci prin această stratificare, da, tu ai posibilitatea să obții o culoare destul de închisă. Eugen Gorean este și activist civic, iar talentul îl ajută să-și manifeste atitudinea prin artă. Inspirat, de fapt, dintr-o pictură secolul 17-18, însă cu unele momente moderne, da? Ele sunt ascunse și trebuie fiecare să le găsească. Privitorul trebuie singur să descompună, da? Trebuie să găsească mesajul ăla ascuns. Altă pictură, altă idee. Sunt unele drone care ele sunt mascate un pic cu păsările, da? Și aici jos o suită de vulpi. Deci este un haos, o bătălie între tehnologii și natură. Eugen Gorean este pasionat și de călătorii, își aduce cu drag aminte de vacanța pe care a avut-o în Portugalia.
Când am revenit acasă, datorită acestei plecări, eu mi-am schimbat paleta de culori. Înainte erau culori foarte gri, ocru, deci culorile Moldovei, da? Deci care este așa mai pământești. După am mers la contrast, un albastru contrast, până la maxim, un galben. Această plecare s-a văzut și în pictură. De cele mai multe ori pictează ceea ce vede. Asta era peisajul moldovenesc, orașul, da? Și încet, încet am început să expun anume aceste lucrări. Am expus în Franța, după aia am fost invitat. Odată cu aceste plecări au venit și alte subiecte din orașele europene. Am avut o serie cu orașele Paris, Madrid, Barcelona, deci ceea ce vedeam, ceea ce pictam. Atunci când merge peste hotare, își ia kitul său de artă. Am două, trei pensuri care mă ajută să lucrez pentru orice format. Dacă îmi iau acorelă sau materiale foarte mici, deci totul e comprimat pentru a fi ușor în zbor, a fi... Are picturi de diferite dimensiuni cu care a participat și la expoziții concurs de pe diferite continente. În Australia am expediat 3 sau 4 lucrări. Erau dimensiunea 2 cm pe 3 cm. Deci aproape ca un timbru. Dar să fie pictură, să nu fie un detaliu sau să nu fie. Deci trebuie să fie pictură. Spre exemplu, iată o pictură, cum vedeți, trebuie să fie micșurată, iată la mărimea aceasta. Cele mai mari care au fost realizate au fost un metru pe un metru jumate. Eugen Gorean a fost invitat de mai multe ori să-și prezinte lucrările la saloanele franceze, dar și să susțină stagii de pictură în acuarelă. Tablourile sale sunt expuse în muzee și galerii din țară și de peste hotare și au ajuns în mai multe colecții private. Extraordinare lucrări, în vin. Foarte frumos. Și dinosauri din astea tehnice, Fetească Neagră, nu știu ce. Apropo, știi că eu la One Trip am făcut o ediție cu domnul Vasile Bodnar. Și cu Anatol. Momentul de publicitate. În această duminică. Dar zi tu, că nu-i frumos să zic eu. Hai zi tu de emisiune și eu zic de invitații. Bine, fraților, să știți că am avut parte de o experiență extraordinară în săptămâna trecută, da? Săptămâna trecută. Filmat, bine, nu contează. Da. Cert e că în această duminică, începând cu ora 17 la TVR Moldova, Wine Trips va fi unul deosebit. Pentru că invitații sunt deosebiți. Cu totul luminos, cu totul extravagant, da. Cu totul ieșit din comun. Dragii noștri, dacă vreți să-i vedeți pe actorii Anatol Guzic și Silviu Boingeanu, legați la ochi, ghicind culoarea vinului, da. Și pierzându-se pur și simplu printre culori și arome și nu și gusturi, atunci priviți la ora 17. O mică paranteză, dacă vreți să-l vedeți pe Anatol Guzic cum o dăm bară cu toate soiurile de vinuri, da, sau nu, un mic sau acolo este, dar în rest e foarte amuzant. Eu am privit dintr-o parte așa câteva secvențe. Drafturi, da, și mi-a plăcut foarte mult, chiar m-am amuzat pe seama mea. Da, și eu m-am amuzat pe seama mea. Duminică 17:00 TVR Moldova, Mihaela Rodencu, Wine Trips, Sanatorul Guzic, da. Și Silviu Boinceanu. Foarte frumos, dar de la ce am pornit? La faptul că vorbeam despre picturile în vin, da. Și se întâmplă că și jurnalistul Vasile Botnaru se picteze în vin, a făcut și el. Da. Doar că pictează mai mult din vinul de casă și Dar tu ce ai recomandat? Ce soiuri de vinuri ai recomandat pentru pictură? Dar nu sunt pictor, chiar nu știu, fiecare își alege chestia. Aici nu mă pricep. Nu te pricep. La ce nu mă pricep? Dar e bine să te pricepi, nu? Ei, totuși, uite ce lucruri frumoase am văzut noi la eroul nostru. Foarte frumoase. Ceva la care ne pricepem amândoi și anume la calendar. La calendarul istoric? Da. Ce, să facem istorie? Să scriem istorie? Nu, să rescriem istoria? Bine, noi suntem buni de a extrage niște evenimente frumoase care au legătură cu istoria noastră și începem cu anul 1462, noapte de 16 spre 17 iunie 1462, Vlad Țepeș a atacat tabăra turcească pentru a încerca să-l ucidă pe sultan, provocând panică, derută și pierderi. Trupele lui Țepeș s-au retras apoi la nord de Târgoviște și, deși atacul a cauzat pierderi mari turcilor, Mahomed a scăpat cu viață, după care și-a continuat marșul spre reședința de la Târgoviște. Da, unde a dat peste alți 20.000 de turci și bulgari trași în țeapă. Sultanul și armata sa au fost total demoralizați și s-au retras din țara
românească, da? Există și filmul Țepeș, un film realizat de studiourile din România. Acolo este această viață frumoasă, da. Adevărat. În 2004 vă spunem că o echipă de cercetători de la Universitatea din Innsbruck, din Austria, a publicat în revista de știință Nature un articol în care anunța realizarea primei teleportări. Da, prima teleportare. Experimentul nu presupunea deplasarea dintr-un spațiu în altul, ci transferarea proprietăților fizice ale unui foton altui foton, instantaneu, fără a exista vreo cale de comunicare între cele două particule de lumină. Tu îți dai seama, poate fi un pas. Asta înseamnă, dacă e să vorbim așa cu un pic ca la oameni, corpul meu există într-o altă țară, dimensiune, dar și cumva proprietățile din creierul meu, din corpul meu, se transmite celui corp și uite așa a avut loc teleportarea. Da, o fi existând, da, o explicație științifică. Probabil că ai dreptate, da. Dar trebuie să ne pună în gardă această reușită. E o descoperire revoluționară până la urmă. Să știi că această descoperire a fost făcută de Albert Einstein, se zice. E o legendă, de fapt, da. Și el, când a ajuns, într-adevăr, să descopere treaba asta cu teleportarea, a ars toate hârtiile cu tot experimentul. I s-a părut periculos periculos, a zis că omenirea încă nu este pregătită pentru așa ceva. Bun, da, hai să mergem și în 1932, la 16 iunie. Păi ne teleportăm frumos. Așa, atunci s-a născut Maria Albuleț, șahistă, medic pediatru, prima jucătoare de șah din România care a obținut titlul de maestră internațională. E multiplă campioană națională în 51, 56 și 57, a obținut împreună cu Margareta Teodorescu prima realizare notabilă a reprezentativei feminine a României la competițiile pe echipe. În componența sus amintită, echipa României s-a clasat pe locul 2 la Olimpiada din Olanda, ce a avut loc în 1957 și a devenit vicecampioană olimpică. Cerebrală, foarte talentată, cu un stil agresiv, având o amplă cultură generală, un aspect fizic plăcut și un caracter bine temperat, acesta este prototipul jucătoarei agreabile de concurs. Da, scria Constantin Ștefaniu în cartea Șah de la A la Z. Da, măi, agresivă, vezi? Și acolo e nevoie, și în șah e nevoie, chiar dacă e liniște în jurul tău, chiar dacă oamenii nici nu vorbesc, doar privesc acea tablă, dar agresivitatea persistă și scopul principal. Adevărat, noi le spunem la mulți ani și tuturor celor care s-au născut în această zi și își sărbătoresc astăzi ziua de naștere, petrecere frumoasă, că îi animeri bine într-o vinere, adică nu aveți de ce să plângeți. Mâine, dacă nu sunteți la muncă, cu atât mai bine. Da. Bine, a rămas impresionată de ospitalitatea oamenilor din Republica Moldova, de peizajele de aici, care amintesc de casă, precum și de bucătăria noastră tradițională, cu plăcinte și murături, dar și de calitatea vinurilor. A reușit într-o perioadă scurtă să viziteze Republica Moldova de la nord la sud și de la est la vest, însă mai are o listă cu locuri unde ar vrea să ajungă. Mihaela, despre ce vorbesc? Uite, următoarea noastră eroină se bucură foarte mult că țara noastră a obținut statut de țară candidat la Uniunea Europeană și a reușit să facă față crizei refugiaților sau crizei energetice. Despre ce vorbim în cazul ăsta? Vorbim despre ambasadoarea Suediei la Chișinău, excelența sa Catarina Frid, care i-a oferit un interviu colegei noastre, Natalia Catan, la sediul misiunii diplomatice. Hai să-l urmărim chiar acum. Bun găsit! Astăzi ne aflăm la ambasada Suediei, la Chișinău, deoarece regatul Suediei, alături de celelalte state membre ale UE, dorește ca Republica Moldova să facă parte din familia europeană. Doamna ambasadoare Catarina Frid a acceptat să ne ofere un interviu exclusiv pentru TVR Moldova. Excelență, bună ziua și bine v-am găsit! Bună ziua! Most welcome to the Swedish Embassy! Suedia este stat membru al Uniunii Europene încă din 1995. Vă rog să ne spuneți, din perspectiva țării dumneavoastră, ce beneficii ar putea avea cetățenii Republicii Moldova, ținând cont de faptul că Republica Moldova are statut de țară candidată la UE? First of all, I'm very happy that Moldova now is a candidate country to the European Union. We have been a member for 28 years or so, and I think after having 30 years of freedom of movement when it comes to goods, to persons traveling, to the money flows and everything like that, you kind of forget all the benefits. But it has been a tremendous asset for my country and for the development of my country. And I think in particular for the students and the young people that have managed to go to many universities across EU to get their education and learn more about our different cultures and diversity. For me personally, the EU is an amazing peace project. I think it's remarkable what we can do when we are working together and that we have managed to keep a peaceful and economic development working together. So I think that we really need
this kind of collaboration to face off the challenges of today, like the climate change, like building a joint security, and of course to promote our internal trade relations. So I think the EU for me brings hope. Suedia continuă să aibă un parteneriat de lungă durată cu Republica Moldova pentru dezvoltarea unei societăți democratice și libere. Ce proiecte la moment sunt în desfășurare? Well, Sweden is very proud to be a close partner with Moldova for over 20 years, I think almost 30 years soon. And we are working here on a regional strategy, which is covering the Eastern Partnership countries for the period of 2021 to 2027. In this strategy, we have a special section focusing on human rights, gender equality, the rule of law, and democracy. In this area, we work with many partners within the civil society, but also international organizations. And I like to mention UNDP and UN Women, to mention two of them that we are working most closely with. We are addressing everything in the range coming from anti-corruption, to reforming of the judicial system, to strengthening the penitentiary system, to trying to reach those furthest behind and those that are struggling with particular challenges, like rural women, like people, persons from the LGBTQI community. I think also I like to particularly highlight the efforts that we are doing together with other partners. For instance, UN Women and the Women's Law Center on the trying to end violence against women. Suedia este un susținător al drepturilor omului și democrației în Republica Moldova, unde se simt carențele și de cât timp are nevoie țara ca să înregistreze progrese în acest sens? Well, I think promoting and strengthening human rights and the rule of law and democracy is an ongoing job for any country. It's nothing that you really ever are finished with. I think during the last 10 years we've really seen how fragile our democracies can be, and that this is really we need to continue to work on all of these aspects. For Moldova, the new status as a candidate country means that the government has signed up to gradually ensure that all the legislation on human rights, on democracy, on gender equality and the rule of law will be aligned with the EU regulations. And this reform process is of course a very broad one, but it's going to be so crucial for Moldova to manage to strengthen the mechanism that you have in place to safeguard these kind of rights. Excelență, câți bani investește anual Suedia în Republica Moldova? Well, actually, last year I think we almost tripled our support to the Republic of Moldova as a consequence of the Russian aggression in Ukraine. We had a reform cooperation amounting to 20 million euros. We had also, in addition to that, 18 million euros coming in for humanitarian support as a to cover the consequences of the war in Ukraine. In addition to that, there is also funds coming in from regional streams, as well as directly from our Minister for Foreign Affairs. But it's quite substantial numbers. For this year, we will have a budget here for the Reform Corporation around 14 million euros. And it's still a little bit too soon to say what we will be able to add on to address the consequences of the war when it comes to humanitarian efforts and other initiatives. Suedia oferă sprijin și susținere Republicii Moldova, dar ce poate oferi în schimb Republica Moldova Suediei? Well, to be very honest, I don't think that we are expecting any particular things in exchange for our reform support and the humanitarian support. This is here to help Moldova. Sweden has a very long tradition of working with the development cooperation, and this is because we really realize that your challenges are actually also our challenges. When we have happy and prosperous neighbors, it's a benefit also for us. So we would like to help you build a prosperous country and a secure country, and that will in a longer perspective also help us. This is not the same as saying that you are not contributing with things, because you definitely are. You are helping us now to support Ukraine. You are doing a lot of things in connection to this, and we have a lot of things that we can also learn from your experiences. I think that this is going to be a mutual, very beneficial partnership also in the future.
Ce domenii din țara noastră ar putea prezenta interes investitorilor suedezi? To be honest, I think our trade relations are not the strongest link we have between our countries at the moment. There is definitely room for increased trade between us. We have a few Swedish companies present in Moldova, and there is definitely room for more. I'll be happy to work in that regard. I think when Moldova has so much to offer, when we are working very much strategically within our reform cooperation to help Moldova and Moldovan companies to find new ways to get into the EU market and to become more competitive in the EU market and also in the Swedish market. So the sectors that we have identified within the reform cooperation covers, I think in particular, the ICT sector. It's the textile industry that we've been working with, the tourism sector. I think now we should also add energy and energy efficiency to this list. I think also there is definitely room for more Moldovan agriculture product to reach Sweden. We are happy to see Swedish apples, Moldovan apples in Sweden. And of course the Moldovan wines are also available in our monopoly, which is also, I think, something that we could expand further. De când au fost stabilite relațiile diplomatice dintre Suedia și Republica Moldova, 4 femei ambasadoare și-au desfășurat misiunea în țara noastră. E o coincidență sau e un sistem echilibrat în diplomația suedeză? I believe it's actually a coincidence. I'm very proud to be the fourth female ambassador of Sweden here in the Republic of Moldova. In Sweden today, we have almost 50% of the ambassadors are female. So there's number of more colleagues that come and join me afterwards. I think worldwide it's only 15% that are female ambassadors, so there's still room for more of us globally. And I hope that you put this question also to my male colleagues to ensure that they get this signal back to their capitals. I love them all, but I think there are room for more female ambassadors in Chișinău. Știm că în Suedia se pune mare accent pe egalitatea de gen. Ce ar trebui să facă Republica Moldova pentru a schimba unele lucruri de aici? I think I would really encourage you to invest in gender equality at all levels. Investing in gender equality means that you have happier families and you boost your economy. It's like a complete win-win. I would say that our investment in gender equality in Sweden is one of the main reasons behind our economic development. If you do not allow half of the population to work and contribute to society, you will lose out tremendously. But I think also we see a lot of progress happening here in Moldova. There has been a lot of steps taken, for instance, against the fight against violence against women and girls and domestic violence with the ratification of the Istanbul Convention. We see that there are progress done when it comes to women leadership and decision making. And we have also seen advancement when it comes to childcare services and equal pay. So things are happening. There is definitely scope for doing even more. Excelență, și astăzi suedezii rămân a fi cei mai mari consumatori de zeară din lume? I think so. We have a very long tradition with a very strong broadcasting and newspapers businesses in Sweden. And a few years back, 8 out of 10 Swedish households had the prenumeration of some sort of a news outlet. Of course, during the last decade, also Swedish media companies have been trying to adapt to the digital era, and we see that there are now less people that are buying paper newspapers, that they are going over to the digital media. But we still have, I think, 1/3 of the households having actually paying for digital media as well, so there is still a very strong appetite for media in Sweden. Ce impresie v-ați făcut atunci când ați venit în Republica Moldova pentru prima dată? I think I was struck by the very warm hospitality of the people here in Moldova. Of course, you have a beautiful landscape, so reminding me of home in the southern part of Sweden, and it's really lovely here. I really much enjoy the good food and the nice drinks that you have in the country. And I don't think it took too long for me to fall in love with Moldova as a whole. Ce lucruri ați învățat la noi și ce locuri ați reușit să vizitați?
I think I've learned that when Moldovans set their mind to something, they can move mountains. That they have a very certain form of determination that really can make a difference. I've also learned, of course, a lot about winemaking, placintas, and pickling. I think I've been all over Moldova, both as part of my role as an ambassador, but also in my free time. I managed to go from the north to the south and from the east to the west. On my to-do list is still to go and see the harbor in the south, and I'm also really longing to see what I've heard is very beautiful landscapes in the northeast. Excelență, ce mesaj aveți pentru cetățenii Republicii Moldova? I think I like to reinforce that you're brilliant. Maybe you don't even feel and see that every day, but that's really the case. When you set your mind to something, you can really change things when you unite. And I do hope that you will unite behind the European path. We need you in the EU. You have showed us such resilience during this last 1.5 years. Despite the challenges that have been thrown against you, you have managed to not only open up your homes for refugees, managing the energy crisis, getting almost independent of Russian gas, you have achieved the candidate status to the European Union, and most and for all, you have managed to keep the peace in the countries. We have so much to learn from you, so please be brave, do endure, even when the times are going to be challenging. I see that we will have rocky roads for the entire European region the coming years, but I really want to see you among us to build the new European Union and a joint future. Excelență, vă mulțumim pentru timpul acordat și pentru amabilitate. Vă dorim numai bine și să mai avem ocazii pentru alte și alte interviuri. Vă mulțumesc pentru atenție și bun succes! Într-adevăr, interviurile pe care le realizează colega noastră Natalia Catan sunt cu adevărat deosebite cu ambasadorii și de fiecare dată descoperim o nouă cultură. Ambasadorii la fel, sunt foarte buni și interviurile. L-ai urmărit pe amândouă și ți-a plăcut ce am gătit, nu? Da, mi-a plăcut foarte mult, foarte mult mi-a plăcut și mai ales ultimul tău interviu a fost pur și simplu cireașa de pe tort. Știi? De pe tortul ăla franțuzesc, așa, gătit cu de toate. Ah, cel cu ambasadorul Franței. Da, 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 și când se taie tortul, oh, je peux lire, continue, je peux lire. Auzi vocea Mihaela, știi? Și nu vrei să tai tortul, pentru că îți place cum cireașa de pe tort vorbește. Ce frumos! Apropo că ai spus de tort și despre mâncare, Anatol, da, da. Am o întrebare capcană pentru tine. Întrebare capcană? Da! Ți-e foame? Ia zi! Sigur că mi-este foame, dar de ce mă întreb? Și eu știu de ce este întrebare capcană, pentru că tu nu gătești, iar eu dacă zic că mie-mi e foame, tu... Iar ai început asta cu nu gătești? Tu gătești? Da, mi-e foame. Ce gătești astăzi? Gătesc în general, per general. Eu te întrebam, Anatol, pentru că urmează să vedem o rețetă. Nu mi-a trecut, stai. Pregătită de colega noastră, Beti Turculeț, pentru emisiunea România în bucate. Ce mă așteaptă, fraților? Da, te așteaptă, te așteaptă. Hai să bănuiesc că ar putea să-ți facă poftă rețeta. Da, depinde ce a gătit colega noastră. Da. Depinde ce a gătit colega noastră. Hai să vedem și între timp îți spun eu vreo două așa în pauză. Păi zea, frate, dacă nu sunt deja în următorul cadru, după ce revinem în direct, atunci să știți că am dat-o în bară. Da, până un alta, să admirăm pe Beti și pe invitații. Beti, da, te ascultăm. Bun găsit la România în bucate! Astăzi ne aflăm într-un studio modern, studioul Elenei Popa, cea care iubește să inventeze și să reinventeze rețete. Gătim românește o rețetă de costițe cu legume. În ce mod o vom prepara, aflăm chiar de la Elena. Elena, te salut și mulțumesc că ai acceptat să gătim astăzi românește la emisiunea România în bucate. Plăcere! Chiar astăzi vom găti ceva ce cu siguranță este pe placul a mulți conaționale de-a noastre. Așa. Și anume vom face costițe de porc. Avem aici niște costițe superbe care sunt foarte fragile. Așa bine arată, eu chiar dacă nu prea iubesc, nu prea obișnuiesc să mănânc carne de porc, dar arată tare bine. Exact, nu, eu sunt de aceeași părere, totuși prefer carne de porc să fie nu atât de grasă și aici avem un purceluș mai tânăr. Vom folosi cartofi, ne folosim de faptul că suntem în sezonul de primăvară și avem cartofi noi.
Exact. Și dacă tot am găsit acest morcov care este tot așa foarte fraged și gustos, am zis să folosim și pe el. Ce avem aici? Aici avem un condiment foarte interesant. Este o pastă pe bază de ardei iute, cu condimente și cu usturoi pe care vom folosi pentru a marina. Și de fapt asta va fi acel secret care ne va oferi un gust superb la această mâncare. Dacă doriți să reproduceți această pastă acasă, puteți să adăugați boia de ardei dulce, boia de ardei iute, boia usturoi pudră, coriandru și să amestecați totul cu puțin ulei. Super! Și practic obținem aceeași compoziție. Mi-mi lasă deja gurabă. Mie tot de ce și mie este atât de greu să vorbesc, pentru că chiar astăzi încă nu am mâncat și cu siguranță o să ne delectăm din aceste bucate foarte delicioase. Avem aici un coș cu legume, cum ziceam mai devreme. O să te rog pe tine să curăți morcovul. Așa. Avem aici un econom. Bine. Cred că nu trebuie să dau instrucțiuni. Nu, nu, curăți morcovul. Mă descurc. Eu, între timp, o să mă ocup de cărniță de porc și acum am gândit, dacă tot avem acești cartofi care sunt noi și sunt cu o coajă atât de fragedă, o să-i spălăm foarte bine sub un gel de apă cu o perie și nu să-i curățăm coajă. Îi vom lăsa chiar cu coajă. 1. Este mult mai rapid. 2. Este chiar și mai sănătos, pentru că în coaja cartofilor la fel se conține mulți nutrienți și o variantă așa puțin mai leneșă. Iar totodată foarte gustoasă și o să fie și estetic foarte frumos. Eu sunt tare curioasă cum tu rezești de fiecare dată atunci când gătești rețetele astea, pentru că până ajungi la final, cred că scade saliva din gură. Avem aici, într-adevăr, acest curcubeu în farfurie, dar o să te rog pe tine să-ți iei cea mai responsabilă parte, și anume să faci această prietenie între legume și cărniță. Adică să le mestec, da? Da, da, da. O să te rog să-ți pui mânușile, pentru că o să avem grijă de manicura noastră. Dacă tot am vorbit despre vitamina A, da, sete, da, da. Și așa mai departe. De acord. Așa, adăugăm aici condimentul despre care am vorbit mai devreme. Așa. Pasta, da? Exact. Sare. Ulei de măsline voi folosi, dar poate fi la fel folosit și uleiul de soare. Și cam ce cantitate avem aici de fiecare? Aici avem cam aproximativ 300 de grame de morcov, 400 de grame de cartof și 400 de grame de costiță. Și să te rog acum, în primul rând, să rupi aceste frunzulițe de rozmarin și apoi să amesteci totul. E important rozmarinul să fie proaspăt? Desigur, aroma este una mai frumoasă a rozmarinului proaspăt, pentru că uleiurile sunt proaspete. De fapt, ceea ce oferă mirosul rozmarinului sunt uleiurile eterice și în momentul în care ele sunt proaspete, au și un alt miros, dau și gust mai pronunțat. Exact. Mm-hmm. Deci, miroase bine. E important, da. Acum, da, chiar miroase bine. Momentul crucial, YouTube. Așa. Încearcă să le masezi bine, astfel încât condimentele să ajungă peste exact tot. Exact. Glumesc. Eu cred că o să o lăsăm așa, pentru că arată foarte bine. Da, tu ce zici? Da, eu abia aștept noi să gustăm, pentru că deja am apă în gură. Vreau să-ți mulțumesc că am gătit împreună astăzi o rețetă de costițe de porc cu legume la cuptor. Să-ți mulțumesc că m-ai învățat cum se pregătește această rețetă și că ai reușit să transmit și celor de acasă pașii, corecții pentru a o pregăti. Iar nouă nu ne rămâne decât să le urăm celor care sunt alături de noi poftă bună! Exact! Și le mai vedem la alte ediții în România Bucată! Arată pur și simplu superb această costiță de porc cu legume și... A fost supranumită plămânul planetei pentru uriașa ei importanță și contribuție decisivă. Da, foarte repede.
repede ai trecut de la un subiect la altul. Când am putut să mă mai rețin, pentru că nu, a fost ceva frumos. Am simțit și aroma, înțelegi? A, și ai decis să schimbi subiectul așa, pur rapid, și simplu, da, ca așa, să ca mai... din topor. Pam, bine, ai hai, tăiat așa mă ia ca... după tine, zi, hai, despre bine, ce cum vrei să hai, ok, să discutăm, da, ce, ți-a plăcut da? Da, și am rămas încă la ideea că tu mi-ai zis că nu pot găti. Adică da? Eu pot găti și lasagna, eu pot da, găti mini pizza, eu pot găti multe. Unde? Nu e nimic aici, avem două căni care... Eu gătesc nici măcar așa, apă nu e în cana asta. Acasă, mă căsător în apă încă, nu, nimic. Avem două căni, două telefoane. Iar nu ne auzim când vorbim, tu vorbești cu tine și eu cu mine. Hai să vorbim împreună. Așa e între colegi, așa e mult mai interesant. Că dacă tot ne ascultăm și tot dăm din cap, suntem de acord cu toate, nu e interesant. Nu e interesant, nu? În schimb, suntem de acord să vorbim despre, cum ai zis tu, plămânul planetei. Da, da, a fost supranumit, reluăm. A fost supranumită plămânul planetei pentru ureașa ei importanță și contribuie decisiv la curățarea atmosferii noastre. Este vorba, desigur, de jungla amazoniană, enorma suprafață împădurită, cât jumătate din continentul european. Da, din pădurile amazoniene, oamenii au decimat însă aproape o cincime în ultima jumătate de secol. Doar în anii 90 a fost defrișată oarie cât Spania, ca să facă loc creșterii vitelor și plantațiilor de soia. Da, dar tipurile de sol de aici nu sunt prietenice mult timp acestor activități, așa că omul defrișează și mai mult la scară industrială. Imposibil de replantat pom cu pom, iar de curând organizații neguvernamentale au început să experimenteze altă soluție, și anume folosirea roboților. Un asemenea aliat mecanizat poate planta 600 de lăstari într-o singură zi, echivalentul a două terenuri de fotbal. Așa este. Și vorbim despre robotul Yumi al unei companii elvețiene care funcționează doar cu energie solară și poate fi controlat prin satelit. Deci dacă această soluție va fi adoptată împreună cu comunitățile locale, pentru prima oară există șansa recuperării junglei amazoniene. Dar e nevoie de timp, chiar dacă sunt plantați puieții. Cu siguranță. Din jungla amazoniană revenim în platoul nostru telematinal. Unde și aici e bine și e frumos dacă sunteți cu noi. Da, doar și că... din când în când nu strică și câte o scurtă pauză. Lucru și pe mai care... discutăm noi așa. Da, mai discutăm. Cam două greșeli cel puțin am făcut în această oră în fața Micaelei și deja trebuie să le rezolvăm. Da. Că trebuie să... că așa suntem oameni civilizați, discutăm dacă avem o problemă. Pauză, dragii noștri, pauză.